Dar intrați odată în poartă cu ea! Unde-i Vancea? Vancea, ce cauți aici? Fugi în apărare! Ăla că mai jucați? Oh! Ușor. Yep. Hai, bă, băiatul, bă! Short. Hai. Dai cu Vancea repede, mă! Că l-ai pe Vancea liber! Ăla, fii liber pe Vancea! Very interesting game indeed. Vezi că și am campionat ea Carioca și începe să dea acolo săpătură. Nu știe multe, nu? Îi place să mă zgălească. Nu! Îl crede în stare. Jebe, dacă nu dai gol, părăsești terenul. N-a dat. Jebe. Da. N-a dat. Jebe, ieși afară, că nu a fost gol. A fost sau nu a fost? Dar aproape că i-a scos. Op! Hai cu Jebe, Mai tare trebuie. Jebe, pune stop, uite ce bine. Jebe, foarte slab azi. O morfină ceva?
Pavel, când vezi că tot timpul iese așa cu piciorul în față când apără, nu așa. Ca să apere. Să nu-l lovească cineva de asta. Vancia, ce fac? Scoate, var, că nu... Uite cu Iosif, dai repede cu Iosif. Hai, da bine. Hai, da bine. Va, Vancia, uite aia acolo. Ai ușor. Da, Pavel, nu mai ieși cu picioarele în față. Nu așa se iese. Ai luat? Bine. Nu, nu, nu. Șut! Într-un an ești ca nou. Într-un an ești ca nou. Nici nu o să mai știi că te-ai lovit. Mai port proteza asta de 5-6 ani. Serios. Gata, ce nu Dar să nu spui că și tu la schi. Nu, așa, potra și vole am. Pe aici numai de schi aud. Schi și snowboard. Nu, schimb. Odată am fost cu placă. You should have kicked it. Then why not? Ăla-i. Pavel, la ce faci? He's not allowing you? Okay. Dacă nu făceai rost golul ăla, puteai să o dai, că era liber. Până te-ai învârtit tu acolo. Înapoi, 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 înapoi. Ce balet face? Nu foarte eficient, dar spectaculos. Oh! Bine, bă, Pavel! Bine! A dat bine, a dat bine. S-a uitat cu spatele. Bine, bă, bine, bravo! Oli, ce faci? Vancia, ai pierdut-o, fugi după ea, nu stai! Uite, ce faci? Dă la Oli, dă la Oli. Așa într-o mamă, uite acolo, în sfârșit o fac, trebuie și Pavel, fără picioare în față. Jebe, nu s-a demarcat bine la faza asta. Ba, da. Nu era nimeni la mine. Nu s-a demarcat bine, era foarte, s-a pus în spatele lui. Asta putea ușor să... Totul e relativ la cei care sunt pe teren. Hai, Jebe! Nu! Cu Jebe, cu Jebe! Nu! Hai! Cu Sabin!
bă! Hai, Jebe! Ce faci? Ce faci? Pierde. Voicu șutează. Momentul. Jebe, ce e asta? Mamă că ești lovit la cur, nu la picior, ce faci? De acolo se împute treaba. Da, nu fost fault. Nu, nu. Da. E el ca un urs așa. Da, nu o să bine, puteai să-mi dea gol lejer. O să cumva așa, speriat. Șor, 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 șor. Ce mă moare. Așa. Mai are 2 luni, o să pot juca forma. Să-mi ia 2 ore să ajung la lucru acum. Jumătate de oră până în față de tramvai. Hai mâini, poți să mergem mâini dacă nu mai poți în picioare. Vrei să împingem până acolo? No, no. Nu lăsa! Trebuie să dau și mai repede. Bă, Jebe! Hai, nu vă mai supărați că a fost bine. Action. Și. Pase! Nu trebuie să dea pase. Șor. Uite pe Pavel.